Bună seara! Bună seara! Bine ați Deschide ușa, creștine, deschide ușa, creștine, că venim și noi la tine, la mulți ani cu bine. Noi la Viflaim am fost, noi la Viflaim am fost, unde s-a născut Hristos, la mulți ani cu bine. Și-am văzut și pe asta mamă, și-am văzut și pe asta mamă, pe care Maria o cheamă, la mulți ani cu bine. Hai să cântăm ceva, să vină moșul. Vrei să vină moșul? Mai cântăm un colici, pe aia cântăm ceva împreună, să ne audă moșul când vine. În seara de Haideți lângă mine să cântăm. Moș Crăciun cu plete albe a sosit de primăveți și-ar aduce daruri multe la fetițe și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun, vină bătrân se povestește că-n toți anii negreșiți.
Moșule, noi ne ducem să adăpăm renii. Te lăsăm. Pregătiți-i pentru Da, da, da. sărbători fericite. Mulțumim, sărbători fericite. Vă lăsăm cu moșul. Te-am Lucas. Lăsăm de moșul aici să... Ia, vin aici la Moș Crăciun, Ia să vedem aici. Ia mai. Ia să vedem. Ia ce zici? Ce-a adus moșul? Ia vezi tu aici ce este aici. Ce zici? Am crezut că îți face Spider-Man. Moșule, să dai și pe numărul la Moș Crăciunic. Da, da, da. Dacă vin la Ponia cu mine, gata. Se rezolvă. Uite aici și o periuță de dinți. Te sper să-i dinți. Pune-le jos, pune-le jos. Mă, ce mai e? Avem aici, păi, de cap. Mi-am pus pe spirituși ăștia să țină bală de vădă. Muncit, Îți place? telecomandă. Uite cu telecomandă și cu ăsta. Ia uite și un Spider-Man. Ia. Ia să vedem aici. Cărți Uite, de și aici joc. pentru Alesia. Pentru tine. Asta e pentru tine. Da? Îți place? Mai are aici, tot anul Lucas Moșule. Ia să dăm pistacul ăsta aici lângă moșul ca să fie mai ușor de scos. Ia să vedem aici ce mai are. Uite aici. Ia zici. Un robotel. Ia să vedem. Nu a fost cu minte așa, nu de meritat. Eu cred că totuși este cu minte. Fiecare copil trebuie să facă lucrul așa. Care și eu cu Violeta. Uite, moșul ți-a adus și un ghiozdănel. Fotbal. Da? O să-ți placă, nu? Cred că ai să înveți mai bine de acum înainte, nu? Cum îi spuseți lui Moș? Mulțumesc. Se mai duce și la anul Moșul. Bine, moșul, bine dacă e cu minte, bine. Uite, moșul ți-a adus și un costum de Spider-Man. Ha? Cred așa. Ia uite. Asta e Hulk. Ce vroiai tu? Uite ce a știut Moșul să-ți aducă, vezi? Mai am unul cu Spider-Man. E, aici sunt multe dulciuri care o să vezi după aceea ce și cum, da? Dar ai grijă să nu le mănânci pe toate. Apropo, mănânci? Că te văd cam gras așa. Ha? Nu prea, ha? Trebuia să nu-i aduci dulciuri Moșule, că nu mănâncă mâncare. Da, promis, de acum, nu mă interesează ce a fost până acum, dar de acum înainte să mănânci și ceva, da? Da. E bine pentru Dacă că vreți ai să mai nevoie. vină moșul la an. Ai nevoie, să știi. Ăștia nu țin de pome. Uite aici pentru fetiță. Ia să vedem. Ia să vedem aici. Oh, așa. Te ajut? Ia ajutați-mă voi. Ia, ușor așa. Posibil. Ia așa. Ia. Ale, uite ce Ceea ce ai privit, Violeta, Alexia. Care nu ai. Ei, dacă puteau moșul să aducă de toate. Ia să vedem aici. Este tot Știți că pentru există costum cu... Alexia. Uite, l-a găsit Moșul. Da. Uite, aici e tot pentru A găsit Moșul, a găsit Moșul, ce vrei tu. Ăsta, Păi scrisoриca care ați făcut-o, nu? Moșule, să dai și pe numărul lui fata asta de cântație. Să poți să vină și la mine. Da? La 200 de ani m-a găsit Moș Crăciun pe mine. Ia uite, și aici pentru Alexia bănuiesc, că nu știu acum, cred că să nu le fi încurcat pungile cu dulciuri. Ei, da, uite, asta e pentru tine, da, câte cât. Da? Așa. Da. Uite, tot ce le-ai mâncat așa pe înțelete. Gata! S-a golit sacul lui S-a Moș. golit sacul. Cred că sunteți mulțumiți de ce v-a adus. Da. Sigur? Da. Mulțumesc. Promis că ai să mănânci? Ești cam gelașios. Moșule, ai venit tocmai de acolo de unde sunt zepezile, curenii cu ăia, nu? Da, da, din Laponia. La bun. Ia. Vezi că moșul ăla, că eu cred că tu mi-ai mâncat mica anul ăsta.
Moșul trebuie să fie așa ca să alerge, să dacă mai este ceva cu pută ce face, să vede că neasă nu s-o Da, da, da. Așa trebuie să fie mai sănătate la multă. Eram stupid, o să văd așa ca mine. Niciodată. Niciodată. Nu-mi Sănătate, place. măsule, numai bine. Sănătate. Sănătate multă. Mulți ani, sănătate multă. Vezi, mă, cum vine moșul.